faceți zârele mai mari. Dar nu putem coborî. Hai. Bă! Hai bă, dracu, băi! Hai, du-te! Băi, trebuia să stai aici pe vial. Treceți în cabină dacă nu. Rămâi acolo, bă, rămâi acolo, frate. Hai. Hai, mergeți, băi! Băi! Treceți în cabină, că se plec aici de sus. Hai, pe dracu, să... Nu mai ajungem până mâine! Bă, urcați-vă aici, băi! Hai băieți, cu noroc acum! Start! Plecă pe burtă și vine! De care parcă nu pus așa. A dormit la! Hai, zâmbiți! Așa, bă-ți pe ălea, că se fac. Silviu! Sandelu! Că deja vei te-ai la mai mare. Da. Dar bă, cum trăga nu vă putea să facă. Nu! E drumul rău, nu e așa. Poate să meargă la mare, să nu împingem de ele. Nu mai duc pe aici, uite, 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 în față.